Slavă Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Înainte să vorbesc despre hoțul sezonului, adică exact ceea ce vreau să-ți arăt, ar trebui și să mă opresc astăzi, să-ți spun, să-ți vorbesc despre furtul de la miezul nopții sau despre de ce somnul poate fi un pericol. Când am citit în Matei 13, din nou, Biblia este o carte spirituală. Când am citit în Matei 13, ce vedem în Matei 13? Vedem așa, Matei 13, 25. Dar pe când dormeau oamenii, a venit vrăjmașul și a semănat neghină. Deci, momentul când oamenii dorm, cel rău profită să fure. Și somn aici nu se referă te-ai dus, ai dormit. Somn aici este o stare de neveghere, o stare unde nu mai ești în alertă. Îți dau un exemplu. Nu mai ai viața de rugăciune, dar nu este o problemă pentru tine. Dorm, din punct de vedere spiritual. O comunitate întreagă nu are viața de rugăciune, dar nu este nicio problemă pentru ea. Acea comunitate doarme. Biblia este o carte spirituală. Ori te rogi insistent ca în Ghețiman, ori dormi. Ucenicii au făcut, când Domnul Iisus se ruga fierbinte, ce au făcut ucenici? Au adormit. Da? Deci dacă nu te rogi, să știi că dormi din punct de vedere spiritual. Poate nu-ți place să auzi acel lucru, dar prefer să spun ceea ce nu-ți place, poate te va trezi. Cineva care nu se roagă în mod cel mai serios, doarme din punct de vedere spiritual. Dorm. Și când dorm, în acel somn, ai dat semafor verde, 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 la cel rău să vină, să fure. Dar știm că nu se oprește doar de a fura. Da? Deci, hai să mă uit la alte texte unde revine această temă. Nu o să mă duc la toate textele, câteva texte care revin la această temă de hoția din timpul nopții. Da? Că textul următor nu e neapărat că omul a dormit. Sau a dormit, a și dormit. Da? Dar nu doar a dormit. Și totuși, pentru că era noaptea care din nou reflectă o stare de ignoranță. Da? Atunci el rău fură. Biblia zice, Geneza 29, începând cu 21, în urmă Iacov a zis lui Laban, dă-mi nevasta, căci mi s-a împlinit sorocul ca să intru în ea. Deci era un sezon. Cum să zic, Iacov a muncit 7 ani ca să ajungă la acest sezon. 7 ani ca să ajungă la sezonul unde în sfârșit Laban zice, ok, ai muncit 7 ani pentru fiica mea, iau, acum ai intrat în sezon unde sunteți sunteți soț și soție, intri în acel sezon și ceea ce nu aveai drept, deși era aici când tu lucrai, era aici. Și adică ea nu era pe altă planetă, era tot acolo cu ei, da? Era fiica lui Laban. Dar timp de 7 ani, ceea ce, cum să spun, Iacov nu putea să-și permită să facă. Acum când i-a venit sezonul, avea acum voie să o ia pe fiica lui Laban de soție. Da? Aș vrea să înțelegi, dar ea a fost totdeauna acolo. Da? Ea a fost totdeauna acolo. Raela a fost totdeauna acolo. Și aici vreau să mă opresc să înțelegi un lucru. Raela totdeauna a fost acolo. Tot acești 7 ani. Dar Iacov nu putea să se bucure de ea ca și soție și să întemeieze o familie cu ea. De ce? Pentru că nu intrase într-un sezon numit căsătorie. Și nu intrase în acel sezon pentru că
Laban a zis, 7 ani să muncești. Deci, unele lucruri există, fratele meu, există, sora mea, dar nu te bucuri încă de ele, pentru că nu ai intrat în sezonul unde este îngăduit să te bucuri de ele. Și aici nu mă refer la căsătorie. Am luat căsătorie ca un exemplu, dar acum mă refer la anumite binecuvântări spirituale, care există și, pot să zic și materiale, care există, dar nu poți să te bucuri de ele legal, fără să fii un hoț, decât dacă intri în sezonul unde ți este îngăduit. Ai. Pentru că unele lucruri, chiar la Dumnezeu, sunt legate de sezon. Dumnezeu e cel care a instaurat semănatul și secerișul. Dumnezeu nu-ți dă secerișul în sezonul semănatului. Există un sezon pentru secerișul. Și iată aici, Iacov a semănat 7 ani. Când a venit momentul secerișului, i s-a furat sezonul. Ai. Biblia este o carte spirituală. Cu alte cuvinte, ceea ce în mod legal, normal, trebuia să se bucure, i s-a furat sezonul. Biblia zice așa, Laban a adunat pe toți oamenii locului și a făcut un ospăț. Seara, vezi când? Seara. De ce n-a făcut-o ziua? Seara a luat pe fiica sa Lea și a dus-o la Iacov, care s-a culcat cu ea. Și Laban a dat ca roaba fetei sale Lea pe roaba sa Zilpa. A doua zi dimineață, iată că era Lea. Atunci Iacov a zis lui Laban, ce mi-ai făcut? Nu ți-am slujit oare pentru Raela? Pentru ce m-ai înșelat? Frate, într-o lume ideală, Iacov trebuia să se trezească cu Raela. Într-o lume ideală. Într-o lume où există niște Laban. Ai. Intervin și surpriză. Și Iacov a avut surpriză să se trezească cu Lea. Dar el a muncit pentru Raela. Deci sezonul lui a fost furat. Hoțul de sezon. Când vorbesc de hoțul de sezon, aș vrea să înțeleg, nu e doar vorba de sezon. E vorba de lucrurile de care trebuia să te bucure pentru că intrai în sezonul respectiv. De unde am plecat? Okay, mai am timp. Ok. De unde am plecat? Continuăm mâine, dar de unde am plecat? Am plecat de la faptul că chiar și Domnul Iisus vreo 30 de ani a trăit un sezon fără supranatural. Și din nou, du-te și ascultă mesajul, nu mai mă duc în detaliu, nu mă refer că Dumnezeu n-a intervenit, Dumnezeu nu l-a cauzit, dar mă refer la avalanșă de minuni care s-au întâmplat după ce a intrat într-un anumit sezon. Când s-a întors din pustie și a intrat în un anumit sezon, acum se bucura de lucruri care existau, dar deocamdată nu avea voie, sau nu știu cum să zic asta. Înlocuiește cu voie cu alt cuvânt. Știu limba română mai bine ca mine. Dar gândește de 30 de ani, ochii orbilor nu s-a deschis. 30 de ani, niciun drac n-a fost scos afară. 30 de ani, niciun slabanoc n-a umblat. Dacă ne referăm la Scriptura, nu la legendele care povestesc alte lucruri care n-au legătură cu Scriptura. Da? Și totuși știm de 3 ani, aproape 3 ani jumate, o avalanșă de minuni extraordinare. Pentru că intrase, aș vrea să înțelegi, intrase într-un alt sezon. Și în viața noastră există astfel de sezon. Dar hoțul sezonului se asigură să nu intri într-un astfel de sezon. Înțelegi ce vreau să zic?
Deci să nu crezi că tu ai trăit tot ce Dumnezeu are pentru tine. Sunt tare, cum să zic, frustrat, enervat, șocat, nu știu, multe adjective când întâlnesc copiii lui Dumnezeu care sunt convins că ce au trăit ei până acum, 30 de ani de creștinătate, 40 de ani de creștinătate, doar axa, ce au trăit ei, doar asta există. Sunt șocat că oamenii cred așa ceva. Un om ca Moise a văzut mare care s-a despărțit în două și totuși a știut, există mai mult. Doamne, arată-mi slava ta. Cum adică? Pe Dumnezeu nu a arătat slava lui când a despărțit mare. De ce mai cer, Doamne, arată-mi slava ta? N-ai văzut? Dar Moise știa, nu, am văzut într-adevăr, dar știu că există mai mult. Vreau să văd mai mult. Prea mulți copii al lui Dumnezeu cred că tot ce au experimentat e tot ce există. Dar nu este adevărat. Și există un hoț de sezon care se asigură să nu intri în sezonul unde te bucuri de anumite lucruri care nu poți să te bucuri acum pentru că nu aparțin sezon unde te afli. Ai. Ok, continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvânteze.